Salutare tuturor! Delta Dunării reprezintă prima etapă din turul României. În acest episod veți putea urmări aventura noastră din Delta, respectiv pădurea Letea. Dacă vrei să vezi unde am campat, aventuri cu barca și pădurea Letea, rămâi alături de noi până la finalul episodului. Dacă ți-a plăcut, te rog să dai click pe butonul de like, iar dacă vrei să vezi și următoarea etapă, apasă pe butonul de abonare. Mulțumim pentru vizionare! Inițial am vrut să rămânem o zi la Seimeni pentru a ne odihni și pentru o partidă de pescuit. Întrucât pe Dunăre exista un cod roșu de inundații și poiana unde voiam să rămânem era inundată, ne-am continuat drumul spre Mahmudia și Murighior. Am revenit în camping Salcea, unde am mai fost și în urmă cu un an. Aici am petrecut câteva zile de neuitat. Am pescuit, am servit mâncarea tradițională din zonă, icre de crab, borș și plachie de pește. Campingul este curat și liniștit cu gazde primitoare. Acesta dispune de toalete, dușuri, un foișor complet utilat și multe prize de conectare a rulotelor la sursa de energie electrică. Fiind relativ nou, mai sunt investiții de realizat. Gazda ne promite că va înlocui gazonul, se va ocupa de plantarea unor pomișori pentru umbră și va construi o piscină. Mult succes! Pe stânga puteți observa pădurea Letea. Mergem în Sulina acum. Direcția terminală. Urmează safari și brațul Sulina. Hai să-mi fac piciorul. Cum pui meciul ăla? Nu știu cum e de ce. Am un nașpa. Am o bucată de banditorie. Important că am prins-o. Nu e prea mișcă.
Faci un burnout. Pompele, ce trag apă. Uite, i-a inundat aici. Da. Așa cu pompe, uite. Dau și un simplu. Da. E în creștere. Da, pe în creștere. Poate chiar foarte mult, chiar dacă e și de tare atunci apa, se ridică cu noi. Ăsta e mare? Da, serios? Rovidani! Safari. Destul de matinali, am pornit pe pădurea Letea și Sulina. În satul Letea, timpul a stat pe loc. Case vechi din chirpici, acoperite cu stup și drumuri de acces din nisip. Ghid l-am avut pe un băiețel de 12 ani, care știa foarte bine istoria locului și ne povestea cu tristețe despre lipsa de interes a autorităților în protejarea cailor sălbatici din Letea. Am avut totuși noroc să vedem câțiva cai sălbatici care au venit lângă sat. Din nefericire, nu am putut vedea și grupul mare de cai, deoarece Dunărea crescută a făcut imposibil drumul nostru spre ei și spre stejarul de aproximativ 700 de ani. În schimb, am văzut unul de 400 de ani și liane. Nu, dar
poiana în care sunt caii e pustie. Caii se pare că sunt la apă. Ne-am continuat drumul spre Sulina, având drept țintă farul vechi. Din păcate, nu l-am putut vizita fiind în renovare. Nu uita să dai click pe abonare pentru a primi notificări despre episoadele din etapa a doua, care va începe curând. La revedere!